Mulțumesc mult de tot. Voi trece la prezentarea invitațiilor, speakerilor din primul panel, domnul Dragoș Cristian Vlad, președinte, Autoritatea pentru Digitalizarea României, domnul Călin Rangul, președinte CEO Council, director, Direcția Rezoluție, Fondul de Garantare al Asigurațiilor, domnul Mugur Podaru, director, Direcția Operațiuni la Distanță, Check Bank, domnul Gabriel Dinu, director adjunct, Directoratul Național de Securitate Cibernetică, și domnul Cristian Mustață, director executiv adjunct, expert digital, Banca Comercială Română. Și prima întrebare pentru Cristian. Cristian, care este gradul de digitalizare al pieței bancare și cât de pregătit este să adreseze riscurile cibernetice interne? Sigur, mă refer la amenințarea din interior. Este o sintagmă, dar nu numai o sintagmă. Dar și pentru clienții proprii sau pentru clienții altor bănci. Cum pot să fie adresate? Care sunt componentele principale? Care sunt direcțiile de propagare? Cristian, dacă se poate, te rog. Putem să dăm unmute la microfonul lui Cristian? Dacă nu, depășim acest scurt moment și încercăm să-i adresăm o întrebare lui Gabriel Dinu. Gabriel? Acum este ok, Mircea. Bună dimineața! Okay? Da, nu era permis să dau unmute singur. Mulțumesc în primul rând pentru invitație. Bună dimineața invitațiilor și tuturor celor care se uită la noi acum. Mă bucur să am oportunitatea de a împărtăși câteva din direcțiile în care se îndreaptă sistemul financiar bancar în materie de digitalizare. Și evident, la pachet cu zona de riscuri cibernetice. Trebuie să spunem că piața din România a devenit una matură în materie de digitalizare a experienței clientului în ultimii 3-5 ani. Clienții sunt acum foarte interesați să testeze platformele de digitalizare ale unei bănci și mai ales țin cont de platformele digitale și de experiența digitală atunci când își aleg banca cu care să lucreze. Evident, ne-a ajutat și pandemia, care ne-a învățat pe toți că putem rezolva foarte multe din nevoile noastre zilnice numai de la distanță. Fie că vorbim de acasă, fie din concediu sau de la birou. Noi ce observăm e că în 2023, aproape 9 din 10 români care își deschid un cont bancar aleg să-l folosească în mediul digital încă din prima zi al deschiderea acestuia. Mai ales că acum să deschizi un cont în bancă e foarte simplu, nu trebuie să mai mergi la bancă, doar 10 minute poți să faci de acasă. Dau un exemplu mereu și anume faptul că în ultimii 5 ani plățile digitale în transportul public, în cazul nostru, a înregistrat aproape 100 de milioane de tranzacții în ultimii 5 ani, din care doar 11 milioane în primul trimestru din anul curent. Ceea ce ne arată o creștere de peste 47% față de perioada similară anului trecut. Asta pentru că cu toții am pus umărul la implementarea digitalizării, inclusiv în mediul offline, și mă refer aici la mijloacele de transport în comun. Acum, odată cu interesul crescut pentru digitalizare din partea clienților, evident, există o creștere semnificativă și a încercărilor de înșelătorie în mediul digital, la care sunt supuși românii, și asta din ce în ce mai mult. Vedem că numărul de atacuri a crescut foarte mult în zona de phishing și de scamuri, mai ales în contextul pandemiei, dar și a războiului din proximitatea României. Sunt multe încercări de fraudă la care suntem supuși cu toții, ca utilizatori de servicii financiar-bancare. Mă refer aici la, cumpărătorii rapizi de pe OLX, la moștenirea neașteptată, loteria magică sau cărăușul de bani. Dar sau la imitarea unor site-uri al unor instituții sau unor bănci. Exact. O imitare extraordinar de bine construită și de bine făcută, cu un mecanism în spate, care, sigur, simulează plățile și până la un anumit punct, până când sunt transferați banii, de fapt, în contul atacatorului. Exact. Îți mulțumesc că mi-ai ridicat mingea la fileu. E adevărat, în ultima perioadă se desfășoară niște atacuri de tip fake,
platforme de investiții fake, platforme bancare fake, care țintesc utilizatorii pe social media, pe Facebook sau chiar pe LinkedIn și care promovează, nu știu, asocierea cu personalități de marcă din România, dar care nu au nicio legătură cu respectivele platforme și conving românii să investească în așa zisele platforme care ulterior nu fac altceva decât să le retragă bani din cont, pentru că, mai vreau să vă spun un singur lucru aici, e foarte important phishing-ul de date. Datele noastre sunt extrem de importante și suntem supuși la phishing de date de care noi ne putem proteja foarte, foarte ușor. Dar toate acestea se fac cu sprijinul unor persoane din interior sau sunt numai atacuri externe? Și te rog să atingi și punctul referitor la protecția clienților băncilor, dar nu numai ai băncilor, pentru că în contextul european știm că se pot face tranzacții interbancare rapide. Dacă poți, într-un minut, să atingi și acest punct, te rog. Pe scurt, pot să spun că nu e vorba de fraude din interior. Sunt extrem de reduse, aproape spre minim. Există, cele mai multe fraude sunt făcute cu concursul clientului și anume prin faptul că nu suntem foarte atenți când furnizăm informații care ulterior pot duce la accesarea conturilor noastre. Și atunci, faptul că, așa cum ai spus tu, în momentul de față se pot face transferuri rapide în doar 10 secunde între băncile din România sau chiar în străinătate, e foarte important să știm că dacă am furnizat elemente care ne pot compromite contul, putem foarte ușor să rămânem fără banii din cont. De asta e important ca băncile, și facem asta și întreaga comunitate bancară, construiește o educație financiară digitală și în materie de securitate pentru toți clienții, pentru că doar împreună putem să ne protejăm împotriva acestor înșelătorii. Nu este un lucru pe care îl putem face doar băncile, ci trebuie să o facem împreună cu media, cu consumatorii, cu dumneavoastră. Ai surprins foarte bine acest aspect. Primii pași pe care trebuie să-i facă orice consumator este să raporteze orice tentativă de fraudă sau suspiciune de tentativă de fraudă, să acceseze numărul de telefon 1911 al Directoratului Național de Securitate Cibernetică sau să completeze o cerere pe site-ul Directoratului Național de Securitate Cibernetică, să anunțe Poliția Română, să completeze o cerere, să se prezinte la bancă, astfel încât, chiar dacă nu a fost neapărat o victimă, poate să preîntâmpine alte posibile atacuri asupra altor consumatori. Îți mulțumesc mult de tot pentru răspunsul la prima întrebare, Cristian. Gabriel, care este rolul concret al protecției datelor și a securității cibernetice în asigurarea rezilienței instituțiilor publice? Care sunt prioritățile, de fapt? Care sunt prioritățile în ceea ce privește reglementarea din domeniul securității cibernetice și la ce schimbări trebuie să aștepte operatorii din piață în perioada următoare? Unii dintre operatori fiind și băncile. Nu neapărat operatorii de servicii esențiale. În general, salut, da. Spune-mi. Bună dimineața. Când vorbim de date, pentru că s-a discutat mai devreme despre tipurile de date care sunt relevante pentru atacatori și care sunt relevante pentru noi, ca și cetățeni. În ceea ce privește instituțiile publice, avem de-a face cu două categorii de date, din punctul meu de vedere. Sunt, în primul rând, datele care sunt generate, administrate și stocate de către instituțiile publice și care se referă la cetățenii țării. Și, în al doilea rând, sunt datele ce țin de activitățile și derularea funcțiilor statului, pe care, la fel, le generează, le administrează și le stochează instituțiile publice. Acestea pot să aibă inclusiv legătură și au legătură cu apărarea, securitatea națională, cu relațiile externe și alte funcții importante ale statului. Gabriel, discutăm despre stocare locală sau stocare în cloud sau ce fel de stocare? Cloud guvernamental, distribuit, hibrid? Toate modalitățile în care aceste date sunt gestionate sunt relevante din punct de vedere al securității. Asta aici vreau să ajung. Am vrut să fac mai întâi o enumerare a categoriilor de date care sunt relevante și care trebuie să fie protejate. Evident că măsurile care trebuie să fie luate sunt foarte importante și sunt de mai multe tipuri, dar important este în momentul de față că avem o lege
nouă. Avem legea 58 privind securitatea și apărarea cibernetică a României. În această lege am reușit pentru prima dată să includem măsuri de securitate cibernetică pentru administrația publică. Și apropo de priorități, una dintre prioritățile pe care le avem în momentul de față este de realizarea actelor subsecvente. Ele sunt în dezbatere publică, deja publicate de către Ministerul Cercetării și Dezvoltării și Cercetării, da, MECID. Sunt practic două proiecte de hotărâre. Una dintre ele se referă la identificarea entităților care fac obiectul acestei legi, din perspectiva măsurilor de reziliență ce trebuie să fie implementate de către entitățile pe care le-am menționat. Sunt la articolul 3, litera C. De asemenea, al doilea proiect de HG este referitor la pragurile și modalitatea în care sunt raportate incidentele. Am înțeles. La ce anume ar trebui să se aștepte operatorii din la ce ar trebui să se aștepte? Asta este, să spunem, cea mai recentă evoluție în reglementare. De asemenea, în perioada următoare avem implementarea directivei NIS-2, transpunerea directivei NIS-2, care va trebui, impactul va fi major, pentru că ea va viza deja 18 sectoare, se va extinde foarte mult rolul de reglementare al directoratului și va trebui cumva să ne și reorganizăm din acest punct de vedere modalitatea în care realizăm implementarea. Vom avea 11... Gabriel, cadrul de reglementare și cadrul legislativ sigur că sunt perfectibile. Este bine că avem o lege a securității cibernetice, este bine că a trecut de Parlamentul și a fost adoptată, este bine că probabil că actele normative de implementare sunt în curs de elaborare, unele dintre ele au fost finalizate. Am să-l rog pe Călin, pentru că tot ai deschis discuția, Gabriel, să ne spună, de fapt, să ne detalieze care va fi impactul noului cadru european referitor la digitalizare și securitate în general și transpunerea directivei NIS-2 în particular. Te rog, Călin. Da, bună ziua, mulțumesc mult de invitație. Într-adevăr, e un cadru care se extinde în mod continuu, sunt foarte multe directive, regulamente, sunt instrucțiuni specifice ale autorităților sectoriale, dacă ne uităm numai în domeniul financiar. Avem EBA, ESMA, IOPA, sunt autorități naționale, zonale, pe domenii specifice. Dar acest cadru, de fapt, este un cadru bazat pe principii. Noi trebuie să înțelegem că reglementările europene sunt principle-based. Până prin 2007, ele erau rules-based. Treceau la elemente concrete, cerințe punctuale. În momentul acesta, la nivel european, se stabilesc regulile. Din acest motiv, cum spunea domnul director anterior, zona de reguli rămâne la nivel național și directoratul național, celelalte autorități, pentru că nu trebuie să ne uităm doar într-o singură direcție, pentru că există anumite specificități fiecăruia și autoritățile naționale, indiferent că e Banca Națională, că e Autoritatea de Supraveghere Financiară, că este AMCOM-ul pe telecomunicații și așa mai departe, că e ADR-ul pe zona publică, trebuie să monitorizeze și să urmărească separat zonele specifice. Directiva NIS e o directivă care pune foarte mult accent pe guvernanță. De fapt, guvernanța este elementul de bază, pentru că dacă tu nu știi să te organizezi, să iei deciziile, să ai transparență, trasabilitate, e foarte greu ulterior să iei măsuri de securitate. Noi la CIO Council, la Asociația Directorilor de IT, care adună directori de IT, CIO cu experiențe vaste, au lucrat în companii sau lucrează în companii care au avut cifre de afaceri de peste 20 de milioane de euro și au avut investiții majore în companiile respective pe care le-au gestionat. Știu foarte bine că guvernanța este esențială și există niște standarde secundare care trebuie implementate. Pentru că dacă ne uităm la NIS, o să vedeți că vorbesc foarte mult de zona de procese, asigurarea continuității activității, politici de securitate, analiza de riscuri de securitate. Toate aceste lucruri trebuie văzute la nivel de guvernanță, în primul rând,
și după aia să se treacă la nivelul de implementare. Dacă tu nu știi să te organizezi bine pe hârtie și nu iei măsurile de securitate sau cele organizatorice necesare, fără să apelezi neapărat la tehnologie inițial, e foarte greu să spui că tehnologiile te vor ajuta mai mult decât te-ar ajuta un specialist care știe despre ce este vorba. Nu putem externaliza chiar totul și anumite lucruri trebuie păstrate, mai ales în zona aceasta de management, de viziune, de strategie, de guvernanță. NIS-ul mai vine pe zona de detecție și răspuns la incidente, pune foarte mult accent pe acest domeniu, alături de securizarea datelor, aplicațiilor, servicii și testare. De exemplu, Autoritatea de Supraveghere Financiară din 2015 s-a emis o normă privind managementul riscurilor operaționale în IT, care s-a bazat foarte mult pe standardul ISO 20000 alături de 27001 și COBIT, dar revenind la ISO 20000 este fostul ITIL. ITIL-ul este de fapt organizarea pe procese. Managementul proceselor IT într-o organizație, ca acele procese să asigure performanța până la urmă, pentru că IT-ul în sine este un tool, nu este un scop în sine, ci business-ul este cel care beneficiază de el. Din acest motiv trebuie să se pună foarte mult accent pe zona aceasta de organizare, de procese, de punere la punct a proceselor și standardul ISO 20000 după mine este un standard esențial în organizarea profesionistă a oricărei companii, indiferent unde este. Deci acest NIS 2, care urmează NIS 1, analizând NIS 1, Uniunea Europeană a ajuns la concluzia că de fapt nu este foarte eficient. Fiind principle-based, principiile sunt generale, sunt bune, dar stăm mai prost cu aplicarea. Și nu e vorba de România aici, e vorba de întreaga Uniune Europeană. Din acest motiv solicită o detaliere mult mai amplă a analizei riscurilor de securitate, adoptarea unor politici de securitate. Dar politica nu trebuie să rămână pe hârtie, că foarte multă lume are politici, face analize, face risk management, dar probabil numai managerul de risc știe exact ce a scris acolo, că restul trece mai departe, că suntem foarte ocupați. Dar aceste situații care sunt create de securitatea cibernetică s-ar putea să ne ocupe timpul sau să ne-l oprească cu totul, pentru că s-ar putea compania în care lucrăm să fie down și să nu mai avem unde să lucrăm. Din acest motiv trebuie să asigurăm o continuitate a activității, a proceselor de business, securitatea unui întreg lanț, pentru că acum cu NIS 2 se va realiza o extindere pe mai multe tipuri de industrie, inclusiv în sectorul public. În sectorul public există o legislație de guvernanță corporatistă, cred că are vreo 15-20 de ani deja. Dar dacă ne uităm la modul ei de implementare, are foarte multe lacune. Acea legislație, de fapt, trebuie să facă conexiunea cu această guvernanță impusă de noile reglementări europene și să asigure suportul pentru o implementare corectă. Se pune accentul foarte mult pe partea de dezvoltare, securitatea în cadrul dezvoltării, security by design, operare, mentenanță rețele, adoptarea unor proceduri care să acopere zona de testare și audit, chiar e iar foarte important. Și se impune de asemenea și utilizarea criptării. Iar incidentele, dacă toată lumea fuge să spună că are incident de securitate, acum NIS 2 obligă practic pe anumite trepte în 24 de ore, 72 de ore lunar să fie raportate, pentru că dacă nu raportezi aceste incidente, nu poți să ai o idee generală la nivel global, la nivel național de către autorități pentru a putea să dispună măsurile aferente. Foarte sumar, cam acestea au fost câteva idei care am vrut să le împărtășesc cu dumneavoastră. Mulțumesc mult, Călin, pentru că ai menționat interoperabilitate și interacțiune între mai multe instituții. L-aș ruga pe Mugur să... Cred că a ridicat domnul Gabriel Dinu mâna, cred că ar fi vrut să intervină. Te rog, Gabriel, dacă vrei să spui ceva. Mulțumesc. Apreciez foarte mult prezentarea făcută de domnul Rangu. Așa este. Directiva NIS 2 a venit ca o completare la directiva NIS 1, pentru că practica la nivelul Uniunii Europene era destul de neunitară și s-a dorit să existe o posibilitate mai bună sau un nivel comun cumva de abordare în ceea ce privește securitatea cibernetică, pentru că se dorește să existe la nivel european și niște mecanisme de cooperare care să funcționeze.
și din punct de vedere al asigurării securității și rezilienței și răspunsului la incidente. Vreau să spun că, în completare la ce a spus dumnealui mai devreme, că o serie de măsuri în momentul de față sunt discutate și urmează să fie adoptate de către Comisie, vom vedea exact în ce formă, și în ceea ce privește pragurile pentru incidentele de securitate cibernetică care trebuie să fie raportate. Ele trebuiau să fie raportate și pe directiva NIS 1. Era chiar o obligație legală. Era o obligație, dar nu erau raportate. Și NIS 2 vine în Așa completare, este. probabil că stabilește și în variantele de raportare și ce se întâmplă dacă nu raportezi și așa mai departe. E o continuitate și, să spunem, o uniformizare la nivel european mai bună. Noi suntem implicați în procesele care se desfășoară pe componenta de elaborare a acestor reglementări la nivelul Uniunii Europene și încercăm să avem o abordare proactivă, adică să aducem perspectiva națională în discuțiile de acolo și să încercăm să o și impunem acolo unde reușim. De asemenea, cerințele de securitate vor veni tot dinspre Comisie, vor fi aprobate de către Comisie și vor ajunge către noi. Deci sunt o serie de prevederi care nu mai sunt lăsate atât de mult la libertatea statelor, tocmai pentru a exista posibilitatea de a coopera transfrontalier, de a avea o abordare unitară, comună. Am înțeles. Directiva NIS 2. Mulțumesc mult și eu. Gabriel. Mugur, care sunt principalele asemănări și principale deosebiri între DORA și directiva NIS 2, raportate la domeniul bancar, dar nu numai, dacă poți, te rog mult. Mulțumesc în primul rând pentru invitație. Și antevorbitorii mei au abordat puțin subiectul ăsta, spunând cum s-au născut cele două directive. DORA în principiu se bazează pe directiva NIS și abordează posibilele suprapuneri. Având în vedere riscurile tot mai mari de atacuri cibernetice, UE consolidează securitatea informatică a entităților financiare, referindu-ne aici la bănci, companii de asigurări și firme de investiții. Legea privind reziliența operațională digitală, acest DORA, ne asigură că sectorul financiar din Europa este capabil să-și mențină operațiunile reziliente în cazul unei perturbări operaționale grave. Astfel, DORA stabilește cerințe uniforme privind securitatea rețelelor și a sistemelor informatice ale companiilor și organizațiilor care își desfășoară activitatea în sectorul financiar, precum și ale părților terțe critice care le furnizează servicii legate de tehnologia informației și comunicațiilor, cum ar fi platformele cloud sau serviciile de analiză a datelor. Unul dintre principalele obiective ale noii directive este cel de extindere a domeniului de aplicare la mai multe sectoare și entități considerate esențiale pentru economie și societate. Pentru aceasta, directiva NIS 2 propune o nouă abordare a domeniilor vizate, pe care le împarte în esențiale și importante. În total sunt 18, a amintit și Gabriel despre asta, dar o să intru eu puțin în clasificare, enumerându-le. Da. Deci sunt 18 cu toate și sunt împărțite în două categorii, esențiale și importante. Capitolul entități esențiale include 11 sectoare, majoritatea se găseau și în NIS 1, și între acestea aș enumera energie, transport, sector bancar, piață financiară, sănătate, apă potabilă, apă uzate, infrastructură digitală, administrație publică, managementul serviciilor IPNC, mă rog, și sunt și niște subsectoare care se referă la dispozitive medicale, computere, produse electronice și optice, transport aerian, feroviar, transport de apă, transport rutier. Deci se intră cumva pe fiecare nișă esențială și se încearcă asigurarea continuității operaționale pentru aceste industrii. Și apoi entitățile, capitolul 2, entitățile importante, care includ 7 sectoare: poștă, curierat, gestiunea deșeurilor,
fabricarea, producția și distribuția de substanțe chimice, alimente, fabricare, furnizori digitali de cercetare. Cam așa s-au gândit ei să le clasifice. Să le clasifice, da. În principiu, directiva NIS-2 se aplică tuturor entităților economice care ating sau depășesc plafoanele pentru întreprinderi mijlocii. Iar din ce am văzut eu, Directoratul Național de Securitate Cibernetică ia în considerare și includerea micro-întreprinderilor și întreprinderilor mici care îndeplinesc criteriile furnizorilor de servicii esențiale importante. Bun, și care sunt efectiv deosebirile și asemănările între DORA și NIS-2, dacă ar fi să le punctăm scurt în două fraze? În principiu, DORA se limitează la entitățile financiare. În schimb, NIS-ul este mai cuprinzător și se uită către celelalte industrii, clasificându-le așa cum am amintit. Deci sunt reguli cumva armonizate care ne-ar ajuta să avem o continuitate operațională și să putem să nu fim afectați de incidentele informatice induse de atacuri cibernetice, phishing și ce mai amintea și Cristian. În special în industria bancară, în ultima perioadă, noi ne-am confruntat cu o serie de valuri, pur și simplu, de atacuri informatice, prin care clienții, prin social engineering, erau convinși să divulge informații, adică acele credențiale pe baza cărora atacatorii se puteau conecta la platformele de mobile banking sau, eu știu, erau convinși să investească în cripto, tot așa dând credențialele de mobile banking. Mă rog, au fost lucruri probabil puse la punct de multă vreme și au așteptat doar momentul în care să se acționeze. Da, trebuie să le spunem celor care sunt alături de noi că DORA, Digital Operational Resilience Act, de fapt rezolvă o problemă importantă de reglementare financiară a Uniunii Europene. Înainte de DORA, instituțiile gestionau principale categorii de risc cu alocarea capitalului, dar nu gestionau toate componentele rezilienței operaționale. După DORA, trebuie să urmeze anumite reguli pentru protecție, detectare, limitare, recuperare, capabilități de reparare sau reziliență, într-un cuvânt, împotriva incidentelor legate de tehnologia informațiilor. Mulțumesc mult de tot, Mugur, pentru că ai lăsat întrebarea deschisă pentru Gabriel. Te rog, Gabriel, care sunt principalele provocări întâmpinate în contextul necesității de a transpune în țara noastră directivele NIS și CER, concomitent cu implementarea cerințelor DORA, la care a făcut referire și Mugur înainte? O să fac o scurtă paralelă între cele trei acte. Toate trei vizează inclusiv DORA în special, dar și celelalte două, inclusiv sectorul financiar. Diferențele sunt generate de faptul că DORA e orientată pe măsuri concrete de gestionare a riscurilor de securitate cibernetică, inclusiv modul în care sunt gestionate, clasificate și raportate incidentele, gestionarea riscurilor generate de terțe părți, testarea rezilienței operaționale și aici îmi place foarte mult conceptul de TIBER EU, Threat Intelligence Based Ethical Red Teaming. Și din acest punct de vedere putem să spunem că, spre deosebire de NIS, DORA intră mult mai mult în detaliile cu privire la măsurile pe care trebuie să le adopte operatorii din sectorul financiar. NIS oferă în același timp financiar bancar, corect. NIS oferă un cadru mai general care se referă la toate sectoarele și se axează foarte mult pe componenta de cooperare la nivel european. Introduce nevoia de utilizarea schemelor de certificare și standardizare, schemelor europene, aplicarea de măsuri pentru securizarea lanțurilor de aprovizionare,
gestionarea crizelor cibernetice, inclusiv în cooperare la nivel european. CER-ul, pe de altă parte, se referă la reziliența entităților critice. Sectoarele pe care le acoperă CER-ul sunt cele 11 sectoare pe care le regăsim și la anexa 1 din directiva NIS 2, sectoarele esențiale. Dar CER se adresează mai mult măsurilor generale de reziliență. Toate cele 3 acte normative sunt interconectate, ca să spunem așa. Autoritățile trebuie să coopereze și este detaliat din acest punct de vedere la articolul 47 din DORA modalitatea în care se realizează această cooperare sau care ar trebui să se realizeze această cooperare. Mă întrebați despre provocări. Provocările sunt chiar aici, în acest articol 47, care, deși ne dă destul de multe detalii, ne lasă foarte multe lucruri de gestionat intern. Adică trebuie să ne clarificăm intern, în funcție de această libertate pe care ne-o dă articolul din DORA, modalitatea în care vom coopera autoritățile care avem atribuții în domeniul securității cibernetice și în domeniul și care sunt propunerile tale concrete referitoare sau raportate la provocările de implementare în România, în special? Da. Aici este o chestiune un pic mai amplă și vă spun sincer că de asta e provocare, pentru că încă n-am reușit să o soluționăm. De fapt, ar trebui aliniate toate aceste măsuri și aceste norme și implementate în fiecare instituție, astfel încât cadrul comun de reglementare să se transpună similar, astfel încât să permită mecanismelor de schimb de date, de raportare, să se facă în timp real. Nu există timp real, dar cât mai repede posibil. Cât mai apropiat de momentul producerii. Într-adevăr, în perioada următoare, având în vedere complexitatea și dimensiunea la care ne duce directiva NIS 2, este necesar ca directoratul să găsească o soluție de cooperare cu aceste autorități sectoriale. Pentru că este clar că nu putem noi ca directorat să înglobăm toate aceste atribuții fără a exista o foarte apropiată colaborare cu aceste autorități. Evident că incidentele de securitate cibernetică este util să fie, de exemplu, integrate la noi, ca să putem să avem o viziune de ansamblu la nivel național, în ceea ce privește zona civilă. Da, dar este o sarcină și a celorlalte instituții să implementeze intern normele respective, astfel încât să permită colaborarea cu Directoratul Național de Securitate Cibernetică. Este necesar în continuare, în perioada următoare, să ne armonizăm, să căutăm soluții prin care pe de o parte, să ne atingem scopul în ceea ce privește asigurarea securității și pe de altă parte... Cred că scopul este comun. Cred că scopul este comun, pentru că vorbim despre noi toți. Da. Cu siguranță. Dar, cum vă spuneam mai devreme, cunoașterea cea mai bună la nivel sectorial o au autoritățile sectoriale. Ele înțeleg mai bine specificul sectorului, au o relație mai apropiată cu operatorii din sector și atunci trebuie să colaborăm inclusiv pentru a stabili împreună care sunt măsurile cele mai potrivite și modalitatea optimă de a le implementa. Am înțeles. O să aștept pentru o viitoare conferință ca aceste propuneri să le nominalizăm, să le spunem care sunt concret. Da? Până atunci am să-l rog din nou pe Cristian să ne spună ce schimbări de abordare pe termen scurt, mediu și lung vor impune noile tehnologii fintech. Care sunt noile provocări? Cum răspunde piața bancară acestor provocări, Cristian, te rog? Dacă este conectat. Dacă nu, Mugur, o să te rog pe tine, din nou, să-mi spui care e percepția generală referitoare la digitalizare și securitate cibernetică bancară, care este percepția generală, care este impactul în particular asupra produselor, serviciilor, dar mai ales al comportamentului
persoanelor fizice și al companiilor ce apelează la acestea? Ei bine, munca asta de acasă sau munca în regim hibrid, războiul din Ucraina și contextul economic actual, precum și noile evoluții din domeniul inteligenței artificiale, sunt factorii care au creat un mediu propice pentru dezvoltarea și diversificarea amenințărilor informatice. De aceea, companiile încep să acorde o atenție din ce în ce mai mare metodelor de prevenție pentru atacurile cibernetice și este evident și cazul băncilor care au fost în ultima vreme expuse, așa cum am amintit, la diverse tipuri de atacuri, băncile și clienții lor. Criminalitatea informatică este un domeniu aflat într-o permanentă inovare și cunoaște o rată foarte rapidă de dezvoltare și diversificare, astfel că expansiunea tipurilor de dispozitive care fac posibil accesarea mobilă a internetului, pe de-o parte, și digitalizarea banilor și a operațiunilor bancare în general, pe de altă parte, sunt elemente care au dus la o creștere exponențială a numărului de utilizatori și implicit a riscurilor de victimizare. Adoptarea tehnologiilor digitale în serviciile financiar-bancare adresează un orizont de așteptare și cerințe ale consumatorilor privind simplificarea accesului la operațiunile bancare prin intermediul noilor tehnologii informaționale și de telecomunicații, crescând totodată gradul de incluziune financiară a persoanelor din zonele mai puțin dezvoltate. Toate aceste dezvoltări tehnologice și oportunități pentru economie în general și în industria bancară și clientela sa în special nu se pot realiza pe deplin fără o cooperare la nivelul sistemului bancar pentru întărirea măsurilor de securitate cibernetică, fără elaborarea și implementarea unei strategii de securitate informatică solide și eficientă. Sau, altfel spus, fără asigurarea securității informațiilor nu este posibilă digitalizarea, iar fără digitalizarea nu putem vorbi despre evoluție în mediul public și privat. Am văzut cu toții că digitalizarea sectorului bancar este accelerată. Este așa un fel de concurs între bănci cu cine ce mai lansează. Deci este accelerată de transformările produse în cererea și oferta de pe piață, în funcție de așteptările și de nevoile clienților, de concurența nebancară, ca și de necesitățile de creștere a rezilienței și a profitabilității bancare. Deci avem nevoie de o schimbare a mentalităților și în special de o reducere a rezistenței prin care oamenii spun că nu, asta nu se poate întâmpla, asta e imposibil. De multe ori nu le vine să creadă că dându-și, de exemplu, CVV-ul de pe spatele cardului, sunt deja... Da, Mugur, nu mi se poate întâmpla mie. De ce să fiu eu victimă? Nu reprezint nimic pentru nimeni. Da, dar eu pot să fiu un furnizor, supply chain, da, sau să fiu angajat unui furnizor pentru o bancă și astfel să reprezint o vulnerabilitate pentru banca respectivă. Da? În managementul riscurilor, și furnizorii și beneficiarii ar trebui să respecte aceleași cerințe de securitate și să nu se considere oarecum în afara cadrului sau în afara sistemului, dacă ești și tu de acord cu această abordare. Sunt de acord. Mă rog, toate băncile au un soi de educație financiară a clienților și cu toții sperăm că lucrurile vor fi înțelese așa cum le expunem noi. De multe ori poate că terminologia pe care o utilizăm nu este așa familiară tuturor clienților sau, mă rog, sunt și persoane care nu sunt așa tehnice și li se pare că protecția asta trebuie să vină cumva de la bancă. Da, să ne asigure alții, dacă se poate. Adică nu închidem noi ușa casei noastre, rugăm pe alții să ne închidă ușa, să ne închidă ferestrele, să verifice curentul și gazele
că e datoria furnizorilor de gaze să vină să ne închidă nouă aragazul când plecăm de acasă. Da, e ca și cum, nu știu, ți-ai lăsat un card cu codul PIN scris pe un ATM și te întrebi ce se întâmplă. Adică va încerca cineva să folosească sau va înțelege ce e chestia aia. Adică, na, să nu... Sunt fel și fel de situații în care îți dai seama că e greu de explicat unui client ce a făcut și cât de mult s-a riscat divulgând niște informații aproape fără să-și dea seama. Da. Ziceați mai devreme de paginile corect copiate, mă rog, la finețe. Fidel reproduse, da, paginile fidel reproduse, la nivel de virgulă. Așa, care într-adevăr au generat ceva credibilitate în rândul clienților, dar au fost și clienți care, după ce au făcut, au sunat și au anunțat. Au preîntâmpinat înregistrarea de pierderi, ceea ce este foarte bine. Și-au dat seama singuri că ceva nu e în regulă pe acolo. Acum, prin noile metode, văd că nu mai sunt nici greșeli gramaticale, adică până nu de mult îți dădeai seama că pagina e un fake, chiar dacă avea niște poze. Pentru că se specializează, pentru că apelează la tool-uri de traducere din ce în ce mai performante, pentru că ceea ce fac cu pasiune, chiar dacă nu scopul nu este neapărat unul mobil. În orice caz, sperăm ca și noi să facem eforturi, toți să facem eforturi pentru a preîntâmpina astfel de atacuri. Cristian, am să te rog, am să-ți adresez din nou întrebarea referitoare la schimbările de abordare pe termen scurt, mediu și lung pe care le vor impune tehnologiile fintech, care sunt provocările, cum răspunde piața bancară și, nu în ultimul rând, dacă ai cunoștințe în acest domeniu despre regulamentul eIDAS 2, care este de asemenea foarte aproape de intrarea în vigoare, sau un alt invitat, dacă dorește să preia această întrebare a unui participant. În primul rând îi mulțumesc lui Mugur că a preluat întrebarea și a continuat discuția. Din păcate au fost ceva probleme cu Zoom, dar le-am depășit. Mulțumesc Mircea de asemenea. Cu multă plăcere. Da, așa cum spunea și Mugur, există o competiție, o mare energie pe piața bancară în dezvoltarea de soluții financiare digitale pentru clienți. Și asta cumva cred că ne-a învățat că împreună cu fintech-urile, cu care colaborăm destul de des, dar în anumită măsură concurăm de asemenea, am învățat unii de la ceilalți. Am învățat să fim mai atenți la experiența clienților în materie de digital și nu doar să rezolvă problemele, ci și cum le rezolvă. De asemenea, și au învățat, și fintech-urile învață de la bănci cum să fie atente în zona de riscuri, cum să-și gestioneze procesele mai bine, astfel încât să deservească un număr foarte mare de clienți. Uite, noi la finalul anului trecut am depășit 2 milioane de utilizatori în mediul digital, ceea ce, din punctul meu de vedere, este extraordinar în condițiile în care acum 5 ani discutam de sute de mii, ne doream să convingem românii să testeze cât mai multă zona digitală, să vadă care sunt beneficiile, dar lucrul ăsta s-a accelerat odată cu pandemia. Vedem în fiecare an creștere, dar cel mai important, cred că este faptul că vorbim despre o schimbare radicală în modul de interacțiune dintre bănci și clienți. Lucrul ăsta nu s-ar fi putut întâmpla fără noile tehnologii. Fie că vorbim de cloud, care ne permite să scalăm mult mai ușor, fie că vorbim de AI, de machine learning, care ne permite să înțelegem mai bine ce vor clienții și să ne poziționăm mai bine către nevoia clienților. Avem exemple în care, în momentul de față, aproape 80% din produsele care sunt accesate de clienți, că vorbim de produse de creditare, că vorbim de asigurări și așa mai departe, în
într-o bancă mare precum e BCR, sunt accesate digital. Lucrul ăsta arată clar apetitul consumatorilor, al clienților către zona digitală și de asta e foarte important cum ne protejăm, cum conlucrăm împreună cu autoritățile statului, împreună cu celelalte bănci, împreună cu fintech-urile, pentru că cu toții suntem parte la ecosistemul financiar bancar și suntem împreună responsabili chiar și cu clienții pentru securizarea acestui ecosistem de care sau prin intermediul căruia românii vor folosi și mai mult zona bancară. Vorbim foarte mult despre persoane fizice, dar în același timp cred că e important să ne îndreptăm și să ne uităm și către companii, special către micro-întreprinderi sau chiar companii mari. Pentru că în materie de securitate și ei sunt expuși, sau securitate bancară și ei sunt expuși destul de mult. Vedem exemple de potențiale fraude prin e-mail-uri de tip fake transmise către angajați în numele diversilor colaboratori sau chiar în numele CEO-ilor acestor companii, prin care există potențial de fraudă ca respectivele companii să piardă sume semnificative de bani. De aceea e important să avem grijă de noi, de portofelul nostru virtual, să spunem, sau de portofelul nostru personal, dar și de portofelul companiilor pentru care ne facem datoria zi de zi și în numele căruia operăm în sistemele bancare. Spre exemplu, zona de interacțiune digitală, pur 100% digitală pentru companii, a avansat foarte mult în ultimii 2 ani. Există bănci care permit deschiderea de conturi direct online pentru companii, deci nu doar pentru persoane fizice. Există credite care se oferă acum 100% digital. Ba mai mult, noi am lăsat anul trecut un chatbot care ghidează companiile să acceseze aceste programele de finanțare și oferă oricând informații despre accesarea fondurilor europene, naționale, tot ce e relevant pentru companii. Ăsta e un exemplu de interacțiune între o bancă, un fintech și tehnologii de tip AI. Sunt multe colaborări pe care toate băncile din sistem le-au făcut cu multe companii fintech. Sau au folosit tehnologiile de tip open banking, tehnologiile relevante, astfel încât să poți menține pasul cu ceea ce își doresc clienții. Pentru că, în realitate, clienții ne forțează să fim cât mai rapizi. Nu, clienții au așteptări. Au așteptări, exact. În momentul în care au așteptări, apare competiția. Prima bancă ce poate să ofere un produs superior, sigur că are întâietate. Piața este dinamică, începe să se discute despre acel produs, despre acel serviciu. Dacă, eu știu, produce acel serviciu o economie de timp în portofelul, și accentuez, în portofelul clientului, se va orienta mai devreme sau mai târziu. Sau dacă este mai ușor, mai facil. Sunt clienții segmentați. Unii preferă metodele tradiționale, merg la ghișeu și nu doresc să se orienteze spre digitalizare. Însă o bună parte a lor, mă refer la tineri, nu numai la tineri, sunt flămânzi de soluții noi digitale. Și își pun întrebarea, firească de altfel, dacă în altă parte se poate, de ce să nu se poate și la noi? Să nu uităm în același timp de procesul de contaminare cibernetică, mă refer la criminalitate informatică, în momentul în care un mail este trimis dintr-o parte în alta, poate să producă efecte. Să nu uităm și de aspectele pozitive, anumite practici, bune practici, și aici o să fac trimitere la Călin, pentru că a dezvoltat un sistem extraordinar. La un moment dat, când era director IT, și îl felicit pentru asta, a implementat măsuri care sunt acum preluate de alte bănci, dar la momentul respectiv a fost un demers inovativ. Acum poate puțină lume știe despre acel demers. Important este că își arată efectele în piață. Te rog, dacă ar mai fi ceva de adăugat pe acest subiect.
Pe acest subiect, cred că ce aș mai adăuga ar fi faptul că, apropo de IDAS, nu am foarte multe informații despre IDAS 2, dar vreau să vă spun, apropo de IDAS și de guvernanța semnăturii digitale, pe noi ne-a ajutat foarte mult să putem semna contractele cu clienții la distanță, tot ce a însemnat semnătura electronică și, evident, cred că IDAS 2 o să ducă mai departe zona asta de identificare sau de identitate digitală în întreaga Uniune Europeană și atunci cred că va fi și mai ușor să implementăm diverse servicii și să creăm o interoperabilitate între diverse entități la nivel european. Am înțeles. Mulțumesc mult de tot, Cristian, Gabriel. Mi-aș dori să discutăm concret în acest punct despre situația reală la nivel național. De aceea am rugămintea să prezinți o radiografie cât mai clară posibilă a amenințărilor cibernetice imediate, a lipsurilor și a necesităților, sigur. Dar și a măsurilor concrete, pe etape, ce trebuie implementat rapid. Exemple clare și măsuri prioritare, te rog. Gabriel. Ok. În primul rând, trebuie să vă spun că din evaluarea noastră în momentul de față, lucrurile în principiu sunt destul de ușor de anticipat, dar există sectoare care au un nivel de maturitate a guvernanței și a măsurilor tehnice de securitate ridicat, financiar, telecom, infrastructură digitală, sectoare cu o maturitate medie, cum ar fi energia, apa potabilă, transporturile, și sectoare cu o zonă de maturitate foarte scăzută. Și aici includem inclusiv administrație publică, spitale mai ales. De exemplu, după cum probabil știți, pentru directiva NIS 1, unde noi avem circa 1000 de entități care fac obiectul aplicării directivei, avem acestea obligația de a-și face audituri de securitate. În momentul de față, avem cam 10% dintre ele care au făcut auditurile și ne-au și trimis rezultatele. Analiza noastră în momentul de față este incompletă pentru că nu avem toate datele, dar cifrele cumva vorbesc de la sine, ca să spun așa. Și avem într-adevăr zone care au nevoie semnificativă de a-și crește nivelul de securitate. Motivele principale sunt legate de faptul că sunt aceste zone avansate care au avut un cadru puternic de reglementare sectorial și care le-a ajutat să se dezvolte mai bine, au avut contact și au folosit instrumentele de digitalizare cu o anumită tradiție și bineînțeles că au avut și resursele pentru a-și asigura măsurile de securitate, dar zonele de care vă vorbeam, unde avem probleme, sunt afectate în special de lipsa resurselor, sunt afectate de multe ori și de necunoașterea de către management sau neînțelegerea de către management a problemelor de securitate cibernetică. Dacă nu ai o analiză de risc și nu înțelegi, nici măcar nu-ți cunoști infrastructura, este foarte dificil să-ți iei și măsuri pentru Ce presupune, Gabriel, o analiză de risc? Păi, analiza de risc, în primul rând, presupune să-ți cunoști foarte bine asset-urile care pot să fie afectate de incidente de securitate cibernetică. Sunt două elemente. Vulnerabilități și capabilități. Și cum putem să le adresăm. Dacă știm să ne plasăm între 0 și 1 pe harta riscurilor și să vedem, să le prioritizăm, da, verde, galben, roșu, putem să începem o analiză de risc. Nu înseamnă că am făcut analiza de risc. O evaluare pe care am făcut-o la nivelul unuia dintre sectoare ne arată că este un nivel foarte scăzut de înțelegere a ceea ce înseamnă analiza de risc. Și atunci, dacă nici măcar nu înțelegi cum să o faci, bineînțeles că și măsurile pe care le vei lua pentru a gestiona riscurile respective vor fi ineficiente. Are Directoratul Național de Securitate Cibernetică în intenție să elaboreze un ghid de bune practici sau măcar un set de măsuri obligatoriu de respectat în cazul analizelor de risc sau auditului de securitate cibernetică, astfel încât toți auditorii să se raporteze la acele linii, să respecte acele cerințe, astfel încât
dosarele care sunt completate ca urmare a auditului să răspundă la întrebările normale, firești, pentru a se putea lua cele mai bune măsuri pe baza recomandărilor ce se livrează în urma auditului. Dacă nu există norme generale și particulare pe domeniul de urmat raportate la auditul de securitate, sigur că fiecare va face auditarea și va spune că e mai bine, că e mai rău. Nu vreau să interferez în niciun caz cu atribuțiile. Mă bucur că ați pus această întrebare și este una foarte corectă și la obiect și într-adevăr, să știți că realitatea este fix cea pe care ați arătat dumneavoastră. Există această nevoie, am identificat-o și noi. Chiar am avut acum ceva timp o discuție cu auditorii pentru a căuta soluții de a optimiza procesele, de a avea într-adevăr o utilitate mai bună a activității de audit și în perioada următoare, inclusiv cu sprijinul stakeholderilor, pentru că nu noi avem toată cunoașterea și chiar era o chestiune pe care vreau să o menționez. Vrem să fim deschiși, vrem să colaborăm cu specialiștii care sunt în piață, pe care nu-i avem sau poate nu să-i avem niciodată aici în cadrul DNSC-ului, dar există multă cunoaștere și multă expertiză în afara instituției și vrem să încercăm să găsim soluții pentru a o aduce și a o folosi ca să ne îmbunătățim măsurile de reglementare pe care le adoptăm. Parteneriatul public-privat este extraordinar de important. Tu ai subliniat sau ai spus cu alte cuvinte ceea ce a spus și domnul Anton Rog, directorul Cyberint, cu altă ocazie, în cadrul unei alte conferințe. Nivelul mediu sau nivelul României de securitate cibernetică este deasupra mediei europene și mult deasupra mediei internaționale. Este un lucru foarte bun. Există aceste mecanisme de colaborare gestionate de Cyberint, de DNSC, de Poliția Română și nu numai de aceste instituții, sunt implicate mai multe instituții, mai ales sau în particular sau în colaborare și cu mediul universitar, pentru că specialiștii, sigur, trebuie pregătiți de pe băncile școlii. Există o strategie și pot să spun că am contribuit cu propuneri și la elaborarea anumitor norme și anume propuneri de implementare ale educației cibernetice în școală, de la ciclu primar până la cel universitar sau post-universitar. Oricum, sunt importante și campionatele de securitate cibernetică ce se organizează cu sprijinul DNSC, cu sprijinul Cyberint, cu sprijinul companiilor private ce își aduc astfel aportul și nu fac decât să certifice că parteneriatele public-private sunt importante și funcționează. Îți mulțumesc mult de tot, Gabriel. Dacă mai dați 10 secunde, vreau să fac câteva precizări foarte scurt și la obiect. Apropo de nevoi pe care le avem în momentul de față, cel puțin în zonele legate de administrația publică, e o mare nevoie de a găsi soluții pentru atragerea de specialiști în IT și în securitate cibernetică, inclusiv din perspectiva salarizării acestora. De asemenea, este o nevoie... Un punct nevralgic. Da, este o nevoie pe care vom încerca să o adresăm în transpunerea directivei NIS 2 de a rezolva inclusiv probleme ce țin de guvernanță în aceste zone. Pentru că nu toate au beneficiat de cum spuneam, un nivel matur de guvernanță. Este nevoie ca un CISO, de exemplu, să existe peste tot unde este și să aibă un rol bine definit și să poată să-și exercite din această structura organizațională, să-și exercite atribuțiile, sigur. Atribuțiile. De asemenea, o altă măsură relevantă, și aici o să închei, este cea legată de dezvoltarea de SIRT-uri sau SOC-uri sectoriale. Pentru că acestea pot să suplinească lipsa de resurse, concentrând un pool de resurse pe care să-l folosească mai multe entități, mai multe organizații. Este o soluție pe care o putem adopta și pentru care eu personal pledez să o utilizăm în perioada următoare.
Asta vreau să punctez la sfârșit. Sper ca mesajul să ajungă la decidenți și să fie luate măsurile în consecință pentru a fi implementate. Mulțumesc. Călin, cât de necesare sunt asigurările de risc cibernetic în contextul creșterii numărului de vulnerabilități și a nivelului de agresiune? Și cât de pregătită este piața internațională, piața europeană de asigurări, piața românească? Cum adresează aceste provocări? Dacă aș lua întrebarea de la sfârșit, cât este de pregătit, de fapt, situația asigurărilor de risc cibernetic arată un fel de diagnoză a situației generale pe care o discutăm acum, referitoare la nivelul de maturitate, atât al sistemelor informatice, cât și al sistemelor de securitate și al pregătirii tuturor pentru a putea face față acestor provocări. Asigurările de risc cibernetic ar trebui să fie esențiale, ar trebui să fie cerute, inclusiv prin directive. Deci opinia noastră și la CIO Council și am mai propus-o de multe ori, poate acum cu ocazia transpunerii directivei NIS-2 și fiind domnul director aici poate ne acordă sprijin. Dacă la o mașină ești obligat să ai o asigurare RCA pentru că poți să produci niște prejudicii care sunt de ordinul probabil la 1000-2000 de euro, o instituție publică sau un mare furnizor de energie care ar avea o astfel de problemă ar produce pagube de milioane, de miliarde. Și asigurările de risc cibernetic ar trebui să fie la fel de obligatorii cum sunt și pentru celelalte tipuri de riscuri care au un efect social. În acel moment, probabil, și conștientizarea ar fi altfel. Conștientizarea deja probabil a început, dar piața de asigurări nu este încă dezvoltată suficient, pentru că și directiva NIS-1 și NIS-2 pune accent foarte mult pe responsabilitatea conducerii, a managementului. Și chiar dacă managementul nu înțelege despre ce vorbim, despre riscuri, securitate, IT, în momentul în care răspunde până la urmă chiar și penal dacă nu ia măsurile necesare pentru a putea să protejeze o infrastructură importantă, esențială, critică, asigurările pot să aibă un rol de a acoperi niște cheltuieli care e foarte clar. Compania sau chiar persoana responsabilă nu le-ar putea duce. Mitigarea riscului, Călin, și dacă îmi permit să intervin, cred că ar trebui să menționăm câțiva pași foarte clari. Auditarea se poate face prima dată de către o persoană din cadrul sau agreată de asigurator, astfel încât să recomande un set de norme. Bineînțeles, nu ne referim la operatorii de servicii esențiale, unde trebuie făcut auditul de către auditorii de securitate certificați de NSC. Există un cadru de reglementare în acest sens. Dar după ce se face această auditare, sigur că asiguratorul trebuie să verifice dacă au fost implementate măsurile propuse de către auditorul agreat de asigurator. Și dacă nu au fost, nu se încheie contractul de asigurare. Dacă au fost, se încheie contractul de asigurare. Dacă se produce riscul asigurat, cine trebuie să facă auditarea după producerea riscului asigurat, ținând cont de faptul că prima auditare a fost făcută de către un auditor agreat de societatea de asigurări. Presupun că tot un auditor oficial agreat de DNSC. Deci nu mai poate să facă, în urma producerii riscului asigurat, auditarea tot aceeași persoană care a făcut înainte de încheierea contractului, ci obligatoriu trebuie făcută auditarea de către un auditor certificat de DNSC. Dacă ești de acord cu această propunere. Absolut, auditările trebuie făcute de către oameni specializați, fie că sunt auditori ai companiilor de asigurări, fie că sunt auditori externalizați, dar aceștia trebuie să aibă un certificat și o competență profesională. Dacă ne uităm, fac în paralel aceasta pentru că e mai ușor de înțeles cu constatatorii. De exemplu, acum câțiva ani s-a impus de către autoritate ca constatatorii să facă cursuri la Institutul de Studii Financiare și să fie certificați și numai aceia să poată să facă constatări auto. Ei sunt fie interni, fie externi. Până la urmă, asta contează mai puțin, contează competența, profesionalismul și respectarea unor standarde. Cum spunea și domnul director înainte, este o problemă foarte mare pentru a avea o unitate a abordărilor și trebuie neapărat în acest domeniu să ai aceeași unitate de măsură. Asiguratorii în acest moment fac analize proprii, stabilesc chestionare, dar piața este foarte nedezvoltată. E nedezvoltată de asigurări de risc cibernetic. E nedezvoltată la nivel european, nu numai la nivelul României. În România este și cu atât mai puțin dezvoltată și e mare nevoie.
Toate studiile arată că pierderile generate de riscurile cibernetice au depășit pierderile generate de riscurile climaterice. Deci cu tremure, taifunuri, tot ce se întâmplă catastrofic în jurul nostru, nu mai produce atâtea pierderi câte sunt produse de riscurile cibernetice. Și să nu ai o asigurare de risc cibernetic tocmai pe această zonă în care ai pierderi majore, arată clar o imaturitate, de fapt, a piețelor în dezvoltarea unor astfel de produse, de sisteme, care sunt ele în sine un microecosistem. Pentru că, cum spuneai, ai nevoie de auditori, ai nevoie de specialiști. În asigurări există conceptul de underwriting, de cel care ia în asigurare, cel care îți face prima, care îți vinde polița până la urmă. Acest underwriter acum era un economist. Acum e clar că trebuie să aibă o componentă tehnică, trebuie să aibă o componentă de specializare, să se bazeze pe niște toolsuri specifice pentru a putea să scoată rapid un preț care să fie un preț corect. Dacă prețul e prea mare, nu mai este cumpărat și atunci nu se dezvoltă piața. Dacă prețul e prea mic, s-ar putea să apară incidente și incidentele pe piața cibernetică, acolo unde există asigurările de risc cibernetic, daunele plătite de asiguratori la nivel european, dauna medie cam 3 milioane de euro. În zona de sănătate, care e o zonă foarte afectată, dauna medie de 11 milioane de euro, ca să vedeți dimensiunea. La sumele acestea, dacă tu nu știi să-ți faci o evaluare cum trebuie, practic asiguratorul respectiv poate să intre și în faliment, deci trebuie să aibă grijă cum lucrează și ce propune. Și din acest motiv are nevoie de specialiști. Lucrurile sper să devină foarte clare, pentru că pierderile nu sunt numai de natură economică în cazul unui atac cibernetic, pot să fie și de natură, eu știu, de adresarea unor infrastructuri critice în momentul în care ataci un furnizor de energie sau un spital sau de altceva și pe același principiu pe care se întocmesc în urma producerii unui risc asigurat, raporturile de expertiză extrajudiciare de către persoane autorizate, certificate în acest sens și în cazul producerii riscului asigurat de natură cibernetică, eu consider că ar trebui întocmite aceste rapoarte de către persoane certificate și mă refer la cei auditori certificați de NSC. Mulțumesc mult, Călin, pentru intervenție. Am să rog pe Dragoș, luând în considerare cele menționate până acum, care sunt proiectele Autorității de Digitalizare a României și cum răspund acestea nevoilor reale exprimate? Te rog, Dragoș. Dacă ești conectat și dacă poți să-ți deblochezi microfonul. Dacă nu, până să rezolvă problemele tehnice, am să rog tot pe Mugur să ne explice ce anume s-a modificat pe lanțul care pornește de la furnizorul de produse și servicii de digitalizare și securitate și ajunge la beneficiar, care la rândul lui trebuie să dezvolte aplicații în susținerea așteptărilor propriilor clienți. În ce sens s-a deplasat punctul de intersecție dintre domeniul bancar și companiile cu care interacționează? Lucrurile s-au schimbat esențial. Acum vedeți și voi, dar copiii noștri au crescut și au crescut cu tabletele în mână. Adică prin însăși faptul că ei folosesc tehnologia de la vârste fragede și acum au devenit adulți și încep să lucreze și încep să aibă nevoie de servicii bancare, sigur că băncile trebuie să-și schimbe cumva atitudinea și să ofere produse care să le fie destinate lor. Tinerii mai tineri, cum să zic, cei sub 16 ani, văd că acum vorbesc între ei prin sisteme de mesagerie, adică sunt unul lângă altul și comunică așa. Pe urmă, studii recente făcute de instituții specializate arată că aproximativ 30% dintre românii care utilizează servicii bancare declară că vor renunța la interacțiunea fizică cu banca, continuând să folosească permanent serviciile digitale sau aplicațiile mobile ale instituțiilor financiare. Asta în contextul în care peste 75% din plăți deja se fac prin internet și mobile, adică sunt puțini clienții care mai vin să-și facă plățile la bancă și cu documente pe hârtie și așa mai departe. Recent
băncile au început să lucreze, printr-o inițiativă ARB și BNR să digitalizeze și partea asta de instrumente de debit, adică legea cecului, cambii și bileturile de ordine, care, dacă nu mă înșel, sunt de prin 1934, vor fi modificate astfel încât să se permită procesarea electronică și a acestor instrumente. Deci lucrurile se află într-o continuă schimbare. Vedem fintech-uri, vedem, sunt multe lucruri de discutat pe subiectul ăsta. Deci, în lanțul care pornește de la furnizorul de produse digitale și se încheie la client, vedem că încep să se schimbe lucruri cam în sensurile astea. Operaționalizarea băncilor digitale, care funcționează ca și companii de tehnologie și oferă o experiență îmbunătățită clienților, cu implicarea lor și pentru sprijinirea operațiunilor derulate de aceștia prin intermediul sistemului bancar, prin digitalizarea proceselor existente, făcându-se disponibile prin internet și canale mobile și construirea de oportunități noi pentru clienți. Deci, deși concurența la început nu a fost pusă pe aceeași paliere, pentru că instituțiile de tipul ăsta nu prea aveau nici atestat de bancă, erau considerate instituții financiare, între timp până au devenit bănci, deci aveau niște reguli mai ușor de respectat. În sensul că îți deschideai îți deschideai un cont la momentul acela, vorbesc de acum 2-3 ani în urmă, cu permisul de conducere. Ori permisul de conducere nu e act, sau în legislația din România. Deci, personal am făcut lucrul ăsta și am văzut că merge. Sunt apoi serviciile oferite de fintech-uri și consumul acesta de API-uri. De servicii deschise și dincolo de sistemul bancar, prin care se oferă servicii terțe prin intermediul acestor API-uri, datorită reglementărilor precum PSD2, GDPR pentru bănci digitale, neobănci sau multe alte piețe intersectoriale oferite de alte bănci. Vom vorbi în curând despre PSD3, deci despre PSD3, dar, schimbările tehnologice sau inovațiile tehnologice presupun că vor permite implementarea normativelor. Băncile expun acum API-uri prin care instituțiile financiare pot să consume serviciile fiecarei bănci, adică există reglementări care ne obligă să facem asta și mă refer și la ISP și la PISP. Și noi, la rândul nostru, consumăm astfel de servicii oferite de un fintech și agregăm în platforma noastră de mobile banking conturile de la 9 bănci și facem plăți din conturile de la 5 bănci, primele 5 bănci. Și deci tehnologia acum ne permite să exploatăm niște servicii pe care trebuie să le expunem, dar la care băncile nu s-au gândit, pentru că ele au o colaborare, au și ARB și ce mai au ele. Adică, dacă lucrurile astea ar fi fost reglementate în sectorul financiar bancar, probabil că le puteam expune de mai mult timp. Dar iată că legislația a creat nișe de activitate care se bazează pe serviciile bancare, dar care sunt oferite prin aceste instituții financiare. Ceea ce nu este neapărat un lucru rău, ci este chiar un lucru bun. Am să mă întorc la Dragoș acum, cu rugămintea ca în timp ce răspunde Alex să ruleze și filmulețul referitor la ADR. Dragoș, luând în considerare cele menționate până acum, care sunt proiectele Autorității de Digitalizare a României? Cum răspund nevoilor reale exprimate? Bună ziua, bună dimineața! Vă mulțumesc pentru invitație, salutări tuturor participanților. Este o onoare să fiu alături de o mare parte dintre dumneavoastră prin care ne cunoașteți, sau cel puțin Autoritatea pentru Digitalizarea României a interacționat și a oferit un suport. După cum bine știți, Autoritatea pentru Digitalizarea României derulează un proiect, eu zic că de succes, într-o
într-un context de tip parteneriat public-privat cu APER-ul, Asociația Organizațiilor de Plăți Electronice, în contextul întreținerii și dezvoltării sistemului informatic ghișeu.ro. Pentru că am intrat acum 5 minute și am auzit despre interconectări API-uri, respectiv mecanisme de digitalizare pe care sunt adoptate sau care se doresc a fi adoptate în sistemele informatice sau în procesul de lucru intern la nivel bancar și nu numai. Autoritatea pentru Digitalizarea României vine cu 2 proiecte de succes, spunem noi. Unul extrem de matur, cum am spus, ghișeu.ro, unde avem parteneri și sistemul bancar și nu numai, în scopul de a interconecta unități publice centrale, ministere, universități, respectiv unități publice locale. Și a doilea proiect pe care îl consider de succes, pentru că avem deja rezultate înainte de finalizarea acestuia, sperăm ca până la finalizare să putem realiza conectări, se numește platforma, sau este proiectul Platforma Software de Identificare Digitală cu aplicația ROE ID. Un proiect care va schimba sau va fi un milestone în procesul de transformare digitală a României. Practic, prin această aplicație reușim ce băncile au reușit în perioada de pandemie și nu numai, să unificăm identificarea unică în toate sistemele publice. Practic, cetățeanul va avea un singur instrument de utilizare și de conectare, de relaționare cu sistemele informatice ale administrației publice centrale și ulterior locale. ROID este construit cu respectarea prevederilor de înaltă securitate la nivel stabilite prin reglementări și regulamente la nivel european, cu identificarea facială, cu recunoaștere și interogare baza de date de atenție populației a tuturor elementelor respective și este un prim pas în pregătirea unui alt proiect major care se dorește a fi implementat la nivel european, de asemenea cu respectarea tuturor prevederilor de securitate, respectiv de protecția datelor cu caracter personal, e-wallet. Și în sensul ăsta, ADR-ul, ca instituție responsabilă în contextul și în procesul de transformare digitală a statului român, încearcă și ne-am străduit în ultimul an sau ultima jumătate de an să stabilim conexiuni la nivel european, unde se stabilesc astfel de norme. Revenind la colegii noștri, o mare parte dintre dumneavoastră din sistemul bancar, vreau să vă felicit pentru curajul pe care l-ați avut, cel puțin în perioada crizei pandemice, când ați implementat și ați venit și către ADR, în relație cu ADR-ul, în avizarea și autorizarea diverselor mecanisme de identificare la distanță a cetățeanului, a clientului. Practic, pentru noi a fost un exemplu și un bun exemplu și ca o compensare a bunei colaborări sau faptului că dumneavoastră ați îndrăznit și ați fost pionierii unui proces de digitalizare într-un context de criză, vom duce toate măsurile sau vom face toate măsurile ca livrabilul acestui proiect de finanțare europeană ROI-ID să vină, să poată fi folosit și de către sistemul bancar. Astfel vom avea cu toții un instrument unic de încredere în relaționarea cetățeanului cu instituțiile publice sau cu instituțiile bancare, de la distanță sau respectiv într-o formă digitală. Alte proiecte, sau cum se spune, toate aceste proiecte de care v-am povestit, gen ghișeu sau ROI-ID și vor urma și alte aplicații, trebuie să aibă la bază niște principii. Niște principii și niște mecanisme de adopție a tehnologiilor avansate. Pentru că în domeniul nostru și unde există schimburi de date cu un anumit caracter, trebuie folosite ultimele tehnologii de tip blockchain, inteligență artificială. Toate acestea nu pot fi construite dacă nu avem o infrastructură a sistemelor informatice bazată pe cloud nativ, pe mecanisme de interconectare stabilite la nivelul statului român, legea interoperabilității. Și în sensul ăsta lucrăm și la legislația secundară și terțiară și sunteți bineveniți în a acorda feedback, respectiv toate fiind corelate cu cadrul european de interoperabilitate. Respectiv, ca și layer ulterior, adopție de tehnologii avansate. Și aici mă refer la toate tipurile de tehnologii.
Se vorbește foarte mult în ultimul timp de inteligență artificială. Da, avem nevoie de inteligență artificială în procesarea și utilizarea datelor masive. De fapt, este următorul nivel după utilizării de date sau sisteme care au la bază big data. Tehnologii de tip blockchain, unde avem nevoie de criptarea datelor, concret pentru securitate și siguranță. Și nu în ultimul rând, de ce nu putem spune, de robotizarea unor procese. Practic, aceste elemente sunt minimal a fi adoptate și în care să avem încredere să le folosim. Și vă invit să ne transferați și expertiza dumneavoastră de succes din mediul privat către mediul public. Știm că noi, sectorul public este, să spunem, lent, ușor lent, față de mediul privat, dar din punct de vedere al curajului și al îndrăznelii, vă garantez că încercăm să schimbăm această paradigmă. Sistemul public are o anumită latență, de acord cu tine, Dragoș, dar sistemul bancar cu care ADR-ul colaborează îndeaproape și țin să felicit pe această cale și ADR-ul pentru deschidere, multe au fost schimbate în ultima perioadă și sistemul bancar, pentru că sunt promotorii noilor tehnologii. Cred că această colaborare poate să conducă la soluții extraordinare. Am să rog pe Călin, cu permisiunea ta, să ne spună, în contextul a ceea ce ai menționat până acum, care este rolul auditorilor de securitate cibernetică în domeniul operatorilor de servicii esențiale, mai ales de pieței bancare, al pieței de asigurări, dar să ne referim și la instituții, pentru că și instituțiile trebuie să-și mitigheze riscul cibernetic într-un fel sau altul. Cum trebuie abordată relația instituționalizată cu organismele de profil? Călin, te rog. Deci aici avem mai multe perspective din experiența care am avut-o în Autoritatea de Supraveghere Financiară, cum am menționat, prin elaborarea acelei norme privind riscurile operaționale generate de IT. Odată avem perspectiva autorităților, care trebuie să se asigure până la urmă de asigurarea unei protecții a consumatorilor, a clienților, pentru a nu fi expuși incidentelor de securitate care pot fi generate sau susținute până la urmă de către furnizorii de servicii esențiale. Pe altă parte, sunt auditurile necesare în sine acestor companii pentru a putea să își asigure propria reputație, pentru că un incident de securitate se afectează reputația. Avem principii, avem standarde, sunt standarde internaționale. Probabil e nevoie și de o adoptare a acestor standarde și la nivel național mai mult. Se iau bucățele din diferite standarde internaționale sau nu se acoperă deloc anumite zone care probabil ar trebui să fie acoperite de către auditorii. Probabil și din acest motiv domnul director Dinu menționa mai devreme, e nevoie de o uniformizare și la nivel național și la nivel internațional. Dacă ne uităm cum a pornit EIDAS-ul, auditurile, sunt două tipuri de audituri necesare acolo. Unul din ele, de exemplu, nu existau auditori în acel moment când a fost publicată acea directivă, nu existau pe teritoriul României. Iar băncile, companiile care doreau să beneficieze și să ofere clienților astfel de servicii, trebuiau să stea la coadă la auditori internaționali care aveau alte programe, alt timp și nu prea aveau ei timp de clienții din România. Și alte costuri. Și alte costuri. Deci, practic, noi trebuie să ne uităm la toate aceste lucruri în paralel și să stimulăm dezvoltarea unei piețe a auditului de securitate cibernetică alături de securitate IT, pentru că, repet, noi la CIO Council insistăm foarte mult, nu poți să ai securitate cibernetică dacă n-ai un management corect al sistemelor informatice și un IT bine pus la punct. Nu ajunge să iei măsuri de securitate dacă tu în sine nu poți să ai procese IT organizate corespunzător. Cum dădusem exemplu cu NIS-ul, care cere niște măsuri specifice pentru managementul testării. Managementul testării, pe toate fazele lui, toate tipurile de testări, acestea sunt reglementate foarte clar de ISO 20000, de fostul ITIL. Dacă tu nu ai implementat în cadrul organizației tale această bucată până la urmă din tot pachetul de ISO 20000 de managementul proceselor, nu o să poți să zici că ai îndeplinit un standard NIS de securitate aferent testării. Și testarea nu este pentru securitate în sine, testarea este pentru produsul final care tu îl generezi pe piață, care trebuie să aibă securitatea embedded.
Deci cele două lucruri trebuie să fie foarte bine interconectate și din acest motiv ideea domnului director Dinu de a avea un CISO la nivelul organizațiilor este esențial. Noi în cadrul asociației noastre menționam și insistam foarte mult pentru existența unui CIO, unui Chief Information Officer, dar într-adevăr probabil această integrare information și security într-un CISO devine din ce în ce mai important, pentru că trebuie să ai nivelul de cunoaștere necesar a ambelor paliere. Iar auditul de securitate trebuie să fie până la urmă, cum este și auditul care se realizează de către instituțiile statului. El se transformă dintr-un audit de control între un audit care să fie în suportul companiei respective. De a fi partenerul, auditorul trebuie să fie partenerul companiei, al sfătui, al ajuta pentru a implementa metodologiile cele mai bune, nu a identifica probleme și a fi un drum către sancționare. Sancționarea probabil trebuie să fie ultima etapă pentru disciplinare, dar până atunci avem cu toții foarte mult de parcurs și întâi de toate trebuie să creștem nivelul de maturitate al tuturor. Organizații interne, companii private, companii de stat, auditori, fiecare dintre noi, de fapt. Conform unor algoritmi foarte clar de calcul, riscul de producere a unui eveniment este de aproximativ 30%. Rămâne în sarcina companiei să adopte sau să nu adopte măsuri de prevenție. Mergem pe prevenție, da? Cât de mult investim? Poate investim prea mult pentru un asset care nu este contabilizat, pentru că și aceasta este o problemă. Cum contabilizăm un produs informatic? Ce valoare îi dăm? Pentru că se poate schimba valoarea unui produs informatic într-un termen extraordinar de scurt sau într-un termen lung. Dacă un program este vândut, automat îi crește valoarea, trebuie refăcute contractele de asigurare, sau dacă îi scade valoarea, sau dacă apare o breșă de securitate și acel programel sau acel asset informatic este preluat, din nou îi scade valoarea. Deci contabiliștii ăștia trebuie cumva stabilite aceste reguli, dar cât ar trebui să investim? Mai mult, mai puțin, cât este suficient, cât este necesar? Tocmai de aceea, exact cum ai spus tu, managementul riscului, managementul vulnerabilităților este extraordinar de important și asta nu se poate face decât într-o colaborare foarte strânsă între CISO, celelalte departamente, conducerea unităților, instituțiile abilitate și parteneriat public-privat. Și am să mă întorc la Dragoș, pentru că ai deschis totul, Călin, ai lăsat întrebarea deschisă și am să-l întreb care este scopul aplicației ROAID în contextul principiului single sign-on. Când putem să ne așteptăm, Dragoș, la o eficientizare a interacțiunii cu instituțiile? Toți ne dorim aceasta. Și cred că ADR-ul a făcut pași în acest sens, sau cel puțin sprijină acest demers. Te rog mult, dacă se poate. Da. Aplicația funcționează. Astăzi este disponibilă în magazinele aplicațiilor sau sistemelor de operare mobile, iOS și respectiv Android, într-o versiune beta. Vă invităm să o promovați și să o utilizați. Încă sunt mecanisme de operaționalizare la nivelul sistemului informatic. Urmează și platforma web de conectare. Din punct de vedere a operaționalizării cu alte sisteme, noi lucrăm acum într-o etapă, în perioada fiind încă în proiect, în etapa de testare cu sistemele informatice pe care ADR le deține și în speță ghișeu.ro, dar avem în vedere, conform prevederilor din proiect, interconectare cu alte sisteme publice naționale, cum ar fi ONRC-ul, unde există o solicitare sporită a utilizatorilor către aceste de instituții și către serviciile oferite de către aceștia publice. De asemenea, sunt în vedere și alte sisteme cu servicii publice intense, cum ar fi ANAF-ul, cu spațiu privat virtual, dar se discută intens la nivelul ADR-ului și nu numai a veni și în întâmpinarea dumneavoastră către sistemul bancar. Și cât de curând cred că vom avea o discuție și o masă rotundă în sensul ăsta de prezentare și de a stabili norme, respectiv principii de interconectare cu serviciile și sistemele dumneavoastră. Deci, practic, ROAID este o aplicație proiectată, standardizată în reguli și prevederi europene, cu un alt nivel de securitate sau cu elemente de securitate sporit,
Sunt de acord ce a spus și domnul Rangu. Da, avem nevoie de o maturizare a administrației publice și a organizațiilor în general, nu numai la nivel de administrație, și prin respectarea unor proceduri interne de securitate. Și plecăm, aș vrea să spun că punctul de plecare ar fi standardul ISO 9001 în cazul nostru, dar și cele din familia 27001, de 7002, și avem nevoie de a crea o comunitate a responsabililor sau Chief Information cu securitatea informațională la nivelul fiecărei entități, astfel aceștia putând vorbi sau unifica proceduri, respectiv mecanisme, sisteme care pot fi interconectate. Dragoș, ai surprins foarte, foarte bine, pentru că de multe ori CISO sau CIO din cadrul unei companii, din cadrul unei organizații, trebuie să traducă din română în română celui managerului. Exact. Limbajul nu este comun, limbajul tehnic nu este neapărat extrem de înțeles pentru fiecare, dar cred că o colaborare, cum ai menționat-o, ar fi extraordinar de potrivită, da? Pentru a stabili măcar regulile comune între CISO, pentru că ulterior să poată fi transpuse pe înțelesul managerilor. Și avem o întrebare pe chat referitoare la PSCID în raport cu proiectul cardului electronic. Care este parcursul pentru compatibilizare PSCID cu ROID, ținând cont de prevederile... PSCID este proiectul DAS 2 european, da? Platforma software centralizată de identificare digitală. ROI-ID este aplicație, livrabil. Perfect, perfect. Asta înseamnă că am răspuns. Am răspuns, da. Sigur că da, și implementarea în... PSCID este proiectat sau e o nevoie reală, tot așa în contextul implementării regulamentului eIDAS și acoperă tranziția și către un eIDAS 2 și către alte standarde. Cum am spus și în prima intervenție, este minimum necesar de îndeplinit în a implementa și un următor proiect e-wallet. Da? Să înțeleg că ar trebui să ne așteptăm în curând la cardul de identitate cu chip? Exact, este complementar și cu cardul electronic de identitate, un alt proiect extrem de important. Pe acesta îl derulează cu finanțare din PNR, Ministerul de Interne, ei fiind sub incidența altor prevederi europene de a digitaliza într-o formă, da, relația sau elementul de identificare a cetățeanului european. Deja nu mai putem vorbi de documente pe suport hârtie sau în altă formă fizică, deși în multe procese sau multe fluxuri se utilizează, trebuie să avem un mix. Astfel, prin cardul electronic de identitate putem avea și acest mix, sau putem asigura, împreună cu proiectul ROI-ID. ROI-ID îmi va oferi identitatea electronică în mediul online și nu numai, cu elemente din cadrul electronic de identitate. Deci, practic, sunt complementare, sunt investiții în paralel, dar care converg spre aceleași prevederi. Ce vreau să mai menționez, dacă îmi permiteți, te rog. Și cu ocazia asta o să-mi cer scuze că trebuie să părăsesc întâlnirea, sunt așteptat la alte discuții la nivel de minister. Și în această perioadă se desfășoară și am dat punct de vedere pe legea semnăturii electronice. Știu o dorință a domeniului bancar de a se promova complementar cu semnătura electronică, fiind sau presupunând un cost foarte mare. Noi sperăm ca semnătura electronică să rămână, pentru că ea mi oferă același nivel de încredere în autenticare și de siguranță. Și semnătura avansată este o semnătură sau un mecanism aferent. Încercăm prin promovarea și amendarea legislației sau unei noi legislații, adaptarea unei legislații la noi parametri, ca ambele tipuri de documente să servească, alte tipuri de servicii, semnătura electronică, respectiv semnătura avansată, să servească pentru avizare sau semnare, asumare de documente în funcție de importanța acestora. Nu vrem să minimalizăm semnătura electronică calificată, care este confirmată de eIDAS ca fiind unica semnătură de încredere între sau la nivelul tuturor statelor membre. Semnătura avansată are același nivel de încredere, dar la nivelul organizației. Practic, ele trebuie folosite cu încredere în funcție de obiectul acestuia.
Da, și în funcție și de clasificarea documentelor. Exact. Acolo e problema, la clasificarea documentelor și trebuie să avem curajul, tocmai prin astfel de implementarea astfel de politici, proceduri ISO 27001, 2 și nu numai, în a clasifica documentele în organizații. Și, nu în ultimul rând, atât RoID-ul, cât și următoarea, sau cartea electronică de identitate, ne vor permite să poarte în mapa lor, să zic, în portofelul lor și informații despre semnătură. Practic, semnătura va fi în permanență cu cetățeanul, unde acesta va avea nevoie, prin utilizarea aplicației RoID. În încheiere, vă invit, ușile de sunt deschise, tocmai pentru a aborda și problematica utilizării acestei aplicații în relație cu sistemele bancare. Mulțumesc mult, Eu vă mulțumesc pentru intervenție, pentru că ți-ai făcut timp. Informațiile sunt deosebit de valoroase și sper să ajungă și acestea la decidenți. Și nu numai la decidenți, la publicul larg. Da? Pentru că dacă nu ne informăm fiecare dintre noi și așteptăm ca alții să ne rezolve problemele, nu vom avansa. Da, publicul larg mai are nevoie de un sprijin, de dobândirea de competențe digitale. Și din punctul ăsta de vedere, avem proiecte pilot, nu o să acoperim dobândirea de competențe digitale, dar trebuie să ajungem către fiecare cetățean, indiferent unde acesta va intra, pe poarta școlii, pe poarta unei instituții, pe poarta unui sistem bancar, să aibă acel sprijin minimal în utilizarea a unor aplicații mobile, electronice. Și aici cu toții trebuie să facem front comun pentru a transmite mesajul că nu e atât de complicată viața utilizând aplicațiile sau sisteme digitale. E vorba de adaptare până la urmă. De adaptare, exact. Cu drag. Și eu vă mulțumesc. Da? Și sper să ne revedem și cu alte prilejuri, Dragoș. O ultimă întrebare din primul panel pentru Cristian, pentru că am discutat, nu știu, mai mult sau mai puțin aplicat în timpul conferinței despre digitalizare, securitate informatică. Ce te rog e să-mi prezinți o propunere concretă, repet, o propunere concretă, un model de platformă în parteneriat public-privat, ca să sumarizăm tot ce am vorbit până acum, la nivel național, de adresare în comun a vulnerabilităților și amenințărilor cibernetice induse de digitalizare în sistemul bancar și nu numai. Te rog, Cristian. Mircea, e complicat să dau o propunere concretă pe loc sau imediat. Opinie personală. Opinie personală la care poți să participe, sigur. Și Gabriel, și Călin, și Mugur. Dar eu pot să dau câteva exemple de platforme sau de proiecte în care au existat inițiative în parteneriat public-privat de colaborare între mediul privat și instituțiile statului. De exemplu, pot să dau un exemplu concret. Aplicația RoID, de care vorbeam mai devreme, ne poate ajuta foarte ușor să avem o identificare simplă și un sistem de încredere între diversele instituții publice și instituțiile private, astfel încât să transferăm nivelul de încredere al identificării utilizatorului între bănci, între instituțiile statului și așa mai departe. Există foarte multe modele în care, de exemplu, folosind blockchain, poți implementa un sistem de tip KYC în care o entitate poate să identifice clientul și mai departe o altă entitate poate să se bazeze pe nivelul de încredere generat de prima entitate și apoi să se conecteze sau să se încreadă în identificarea pe care a făcut-o compania anterioară. Există niște exemple. Avem proiectul care presupune interogarea evidenței populației, în care băncile, pe noile tipuri de cărți de identitate, vor putea extrage informațiile astfel încât să le compare cu persoana care se află în față pentru identificare și atunci ne putem încrede cu certitudine că respectiva persoană este cine pretinde că este. Aici apare o problemă, Cristian, pentru că
discutăm până la urmă și de identificarea la distanță, da? Cu Absolut. face recognition, și în situația în care nu poți să prezinți documentul respectiv, cel puțin trebuie să existe o variantă de accesare a documentului respectiv, astfel încât face recognition să fie coroborat cu datele din... Ăsta e avantajul, ăsta e marele avantaj, că pot să extrag poza de la evidența populației și pot să o compar prin metode biometrice cu ceea ce îmi prezintă clientul în mediul digital. Și atunci am o încredere că varianta de bază e cea corectă și o pot compara prin biometrie și pot să rezulte un nivel de încredere care pot să-l accept sau nu. Noi facem asta cu cărțile de identitate salvate în baza proprie. Dar în momentul în care o să avem acces la cărțile de identitate din baza evidenței populației, putem foarte mult să trecem peste sau să ridicăm nivelul de încredere pe care îl avem la identificare. Mulțumesc mult, Cristian, mulțumesc invitațiilor, speakerilor din primul panel, domnul Dragoș Blat, președinte Autoritatea pentru Digitalizarea României, domnul Călin Rangu, vicepreședinte CEO Council, director Direcția Rezoluție Fondul de Garantare al Asiguraților, domnul Mugur Podaru, director Direcția Operațiuni la Distanță Czech Bank, domnul Gabriel Dinu, director adjunct, Directoratul Național de Securitate Cibernetică, domnul Cristian Mustață, director executiv adjunct, expert digital, Banca Comercială Română.